și au aprins niște lumânări ca de tort. Două s-au stins normal, celelalte două dinspre partea ușii, cum ar fi, în scenă, au aprins tavanul. S-a aprins tavanul, au coborât focul pe stâlp, o vâlvătaie enormă, a ars tot tavanul, a început să ia foc, a simțit o căldură năprasnică, m-am ferit, am pus mâinile. Care au fost ultimele imagini pe care le-ați văzut? Cățărându-mă pe oameni și încercând să ies afară. Au început să țipe foarte tare, toată lumea a intrat în panică, ne-am călcat în picioare. Focul a pornit de la niște artificii, s-a extins pe stâlpul clubului, după care a luat foc totul. Ușa de evacuare era doar una singură deschisă, cealaltă era blocată. S-au călcat în picioare, au spart ușa. În 20 de minute a venit primul echipaj de poliție, după care au venit pompierii. Au venit pompierii, au intrat cu măștile de oxigen înăuntru, apoi au tras mașinile în curtea respectivilor și au băgat o linie cam la 30 de minute. Explozie nu a fost. Deci explozie nu a fost, că muream cu toți. Deci dacă era explozie, muream cu toți. A ars ca o torță în mai puțin de 2 secunde, s-a extins până la stâlp, după care a plecat sus pe tavan și a început prăpădul. Cei care aparțineau clubului respectiv nici măcar nu știau să acorde primul ajutor, nici măcar nu au deconectat de la rețea curentul.